Domnule prim-ministru, doamnă ministru al afacerilor interne, domnilor miniștri, domnilor generali și ofițeri ai Ministerului Afacerilor Interne, dragi pompieri, doamnelor și domnilor, participăm astăzi la un moment special, când rememorăm cu respect eroismul pompierilor militari care, în timpul Revoluției Române de la 1848, s-au jertfit pentru apărarea idealurilor de libertate națională și emancipare socială. Prin sacrificiul lor, cei căzuți în încleștările armate din dealul Spirii au contribuit decisiv la construirea României moderne. Pentru devotamentul față de țară de care au dat dovadă în cele mai grele momente din istoria națiunii noastre, pompierii militari merită întreaga noastră recunoștință. Nu este mai mare onoare decât aceea de a păstra vie memoria eroilor și nu este mai mare privilegiu decât acela de a purta mai departe crezul lor. Astăzi, prin profesionalismul și abnegația cu care își îndeplinesc misiunile, pompierii români sunt cu adevărat continuatorii tradițiilor de glorie ale pompierilor militari care au luptat pentru libertatea națiunii române. Dragi pompieri, dumneavoastră aveți mai mult decât o meserie. Aveți o viață dedicată vocației de a face bine, de a ajuta și de a vă pune în slujba celorlalți. Sunteți, de cele mai multe ori, ultima speranță de salvare pentru cei aflați în pericol. În același timp, aveți un rol esențial în menținerea siguranței publice, în buna gestionare a situațiilor de urgență, dar și în protejarea mediului înconjurător. De aceea, în semn de prețuire și recunoștință pentru dificila dumneavoastră activitate, înmânez în acest moment festiv drapelele de luptă pentru 11 inspectorate județene pentru situații de urgență. Drapelul de luptă simbolizează onoarea, vitejia și gloria militară și, în același timp, amintește datoria sfântă de a servi cu credință patria, de a apăra cu orice preț unitatea, suveranitatea și independența României. Dragi pompieri, credibilitatea și funcționarea eficientă a instituțiilor statului, precum și respectarea angajamentelor României față de partenerii din Uniunea Europeană și NATO, depind inclusiv de responsabilitatea cu care dumneavoastră acționați zi de zi. Vă mulțumesc pentru tot ceea ce faceți și vă îndemn să mențineți aceleași înalte standarde de competență. Acolo unde vă trimite datoria, fiți demni de înaintașii voștri și nu uitați că nimic nu este mai onorant decât a fi în serviciul semenilor, garanți ai siguranței lor. O Românie democratică, prosperă și respectată se poate consolida doar într-o societate care valorile fundamentale ale cetățenilor sunt respectate, iar comunitățile se simt apărate în fața primejdiilor. Dumneavoastră, prin munca, dăruirea și eforturile permanente, faceți posibilă tocmai asigurarea unui climat de securitate. Închei prin a vă transmite la acest aniversar de Ziua Pompierilor din România mulțumirile, aprecierea și recunoștința noastră. La mulți ani!